Suntem în Namibia de 12 zile, am parcurs 2700 de km și am stat cu fundul în mașinuța din spate 57 de ore. Am dormit 9 nopți în cortul de pe mașină și 3 nopți la o cazare. Acum trebuie să vedem, oare ne mai reamintim cum este să ne facem patul de pe mașină? După niște provizii la magazinul din spate, adică la Spar, vom pleca să descoperim cel mai vechi deșert din lume, deșertul Namib. În drumul nostru către următoarea destinație am făcut o mică pauză deoarece de pe drum am observat niște copăcei super interesanți pe care nu i-am mai văzut până acum. Nu știu exact cum se numesc, dar ne vom documenta. Ce îmi place foarte mult este că pare că din crengile lor cresc niște aloe vera. Următoarea noastră oprire ne găsește la Tropicul Capricornului. Practic, aici ne aflăm pe una dintre cele 5 paralele ale Pământului. Se mai numește și Tropicul de Sud. Ce înseamnă acest lucru? Practic, este cel mai sudic punct în care soarele, o dată pe an, ajunge în poziția de zenit. Adică te bate perpendicular în cap. Acum nu putem să-l vedem, deoarece sunt foarte mulți. Așa că vom procede mai departe. Am ajuns în Solitaire, un sătuc care pare desprins de pe niște platouri de filmare. Putem face 3 lucruri. Cel cu care am început este să mâncăm o plăcintă cu mere, deoarece se află aici o cafenea care este faimoasă, care are cea mai bună plăcintă cu mere. Haideți să vedem cum este. Al doilea lucru pe care o să-l facem este niște poze inedite cu mașinuțele părăsite care se află în spatele nostru, iar al treilea lucru, să alimentăm. Și să începem cu mâncarea. Thank you, thank you. Acum că ne-am luat plăcinta, fiecare cu porția lui, mergem să o încercăm. E caldă, și miroase foarte bine. Ai grijă la... Thank you, bye. Chiar este bună această plăcintă, este foarte interesantă, are bucăți mai mari de măr, cu multă scorțișoară, a luat fraget și cred că sunt struguri confiați, adică, cum se numesc? Stafide. Tocmai am aflat că această cafenea datează de 40 de ani, iar în urmă cu 10 ani, unul dintre asociați a decedat. Celălalt a rămas să păstreze istoria acestui loc. În fiecare zi, turiștii se opresc în acest punct, deoarece este singurul loc unde poți alimenta pe traseul de la Walvis Bay către Sesriem, unde mergem noi, adică Dead Valley. Practic aici, în afară de a avea această oprire pentru o plăcintă și o cafea, poți să-ți repari pana dacă cumva ai făcut una pe drum, deoarece este chiar și un atelier de reparare de mașini, este o mică capelă, este stația de benzină. Am văzut că sunt chiar și cazări aici, este un lodge aici în dreapta noastră, dacă vreți să opriți și să înoptați. Da, sau loc de camping. Eu m-am pregătit, după cum puteți vedea, m-am schimbat ca să mă integrez în peisaj și să facem câteva fotografii. Hai! Doriți să facem plinul? S-a blocat! Ai zis că facem plinul? Cu siguranță, de bere! După mai multe opriri, am reușit să ajungem chiar înainte de apusul soarelui la noua noastră destinație și anume Sesriem. De ce este important să ajungem înainte de apus? Este destul de simplu. Aceste parcuri, adică locațiile în care noi vrem să ajungem, au niște porți. Porțile se închid la apus și se deschid la răsărit. Pe timpul nopții nu avem voie să conducem, deoarece este periculos. De ce este periculos? Există riscul să fie animale pe șosea, deoarece șoseaua se încălzește în timpul zilei, iar noi nu le vedem pe timpul nopții și astfel putem produce un accident. Acum Sandra este în spate cu Alex, adică la recepție, să vedem ce loc de camping primim.
ne-am cazat. Avem campingul cu numărul 8 și cu un peisaj superb către apus. Avem parte de toate facilitățile necesare unui camping aici. Avem ghiuvetă pentru a spăla vasele, adică o mică bucătărie, loc de grătar, duș și toaletă. Ce O apă caldă. mai mult? Da? Și mai mult, avem semnal la internet în caz că avem nevoie și acum am aflat un lucru pe care noi nu știam și a fost o surpriză extrem de plăcută, că avem voie să folosim piscina și barul care se află chiar acolo. Este o surpriză foarte plăcută, deoarece ne așteptam să avem doar un camping amărât în mijlocul pustietății, dar nu este așa. Suntem la buza deșertului Namib și avem toate facilitățile, avem căsuța noastră pe roți și suntem super entuziasmați după apusul absolut incredibil pe care tocmai l-am avut. Acum să trecem la despachetat. După ce am despachetat bagajele, a venit momentul cinei. Astăzi avem în plan să facem pui în lipie. Așa că băieții au făcut focul, iar fetele au fugărit găina, au tăiat-o și au condimentat-o. Iar acum... Ce mai lipsește? O berică. O berică. Să vezi mai bine. Scuze. Bună viața în deșert. Masterchef în acțiune. Adică, practic, prăjesc puiul, pe care adăugăm cartofi prăjiți, legumele, lipia, mai prăjim puțin lipia. Trebuie să recunosc că la cartofi am trișat, i-am cumpărat deja prăjiți. Era secret. Le întorc pe toate? Cred că da. Poftă! La fel! Bună dimineața! Astăzi suntem super matinali. Ne-am trezit la ora 4, este ora 5 fără un sfert și în 10 minute vom pleca către probabil cel mai cunoscut și fotogenic loc din Namibia. Să vă explic puțin cum stă treaba. Există două porți. Una externă, care se deschide în fiecare zi la ora 6. Noi deja am trecut de ea ieri, pentru că deja ne aflăm în Parcul Național. Mai există încă o poartă internă, care se deschide la ora 5 dimineața, tocmai pentru a fi posibil să fim la răsărit în acel loc super faimos și, credem noi, și frumos. Deoarece avem de condus de aici cam o oră prin deșert, după care mai facem un mic traseu de aproximativ 1 kilometru și ceva pe dune, ca să fim la răsărit în acel loc. Deci începe aventura. Condițiile nu arată foarte prielnice, dar mergem să vedem. Ne suntem aici. Practic, drumul până la Deadley constă în aproximativ 55 de km de asfalt, super bun, iar ultimii 5 sunt prin deșert, adică pe nisip. Tocmai ne-am oprit ca să desumflăm puțin roțile, deoarece presiunea trebuie să fie mai mică, adică 1,4, nu 1,8 cât avem de obicei, astfel ca să avem o aderență cât mai bună. Sperăm să fie totul ok. Stai așa, face? 5 km mai târziu am ajuns la locul de unde vom începe traseul pe jos. Alex a fost un șofer exemplar și ne-a adus aici în condiții de siguranță. Ba mai mult aș adăuga că poate să-și depună CV-ul la firma aceea care te duce cu mașina pe dunele de nisip. Cel mai ușor este să mergi și te sculți. Așa că am renunțat la papă. Uite șerpișorul, uite șerpișorul. Am plecat de la mașină de 700 de metri, gâfâim, deoarece este un pic mai dificil decât dacă merge pe o potecă. În cât timp am făcut 700 metri? În 10 minute. 15 minute mai târziu, iată-ne ajungi. Mi-am schimbat ținuta, pentru că trebuie să mă însortez cu acești copăcei. Ținut în negru și imediat sunt gata. Mă ajuți un pic? Acum că mi-am schimbat ținuta, mă integrez în peisaj și
Cred că trebuie să mai așteptăm puțin să iasă soarele după acea dună, dar arată spectaculos. Într-adevăr, este un loc unic în lume. Practic a început tura foto de dimineață. Sunt alături de noi încă 3 fotografi, suntem 4 în total și fiecare cumva își caută compoziția, cadrul preferat, deoarece sunt suficienți copaci pentru toată lumea. Care obiectiv este potrivit? Eu mă tot joc cu cele două tele pe care le am, 70-200 și 100-400, deoarece unele cadre am nevoie de asta, altele de asta. Am noroc că nu este vânt, cum a fost în deșert, și astfel nu am riscul să-mi intre nisip, deci pot să le schimb și să mă joc. Aș putea zice că avem parte de răsăritul perfect. Cer albastru, dune de nisip. Dacă zburași un pic de nisip, așa pe aici să fie mai dramatic. Doar așa puțin nisip. Da. Ok, am plecat la poze. Bye bye! Prima tură foto la Deadley tocmai s-a încheiat. Practic am petrecut aici o oră și jumătate. Ce repede a trecut timpul. Exact, nici nu mi-am dat seama cum a zburat timpul, dar este foarte faină experiența și este o joacă super creativă și inedită. Să-ți stai să te învârți după lumină, după aceste copăcei, se formează tot felul de forme geometrice, de linii, de umbre. E foarte fain locul, ne place foarte tare și ce mă bucur este faptul că mai avem încă o zi, așa că vom reveni pentru încă o tură de fotografie, acum după ce am luat așa pulsul zonei și cam știm cum sunt amplasați, unde vine lumina mai bine și chestii genul ăsta. Mai o chestie interesantă, acum că noi plecăm, vin turiștii. Da, practic faptul că am ajuns la ora 6 aici a fost cea mai bună alegere, deoarece acum, pe lângă faptul că aveți copăcei, aveți și foarte mulți turiști, așa, printre ei, colorați. Ba mai mult, unii nu înțeleg că zona asta este un patrimoniu vechi de sute de ani și sunt o grămadă de reguli de protejare a acestei zone. Cum ar fi să nu atingi copacii, dar noi am văzut oameni care nu doar că i-au atins, ci s-au așezat pe ei. Nu știu, Cu fundul, da. că e o băncuță. Da. Așa că mergem la mașină și ne întoarcem la camping. Cu cât ne apropiem mai mult de parcare, sunt tot mai mulți oameni care se văd ca niște furnicuțe, iar acolo în depărtare se vede ca o flotă de mașini. De obicei, când te urci în dormitor, este frumos să-ți lași papucii la scară. Așa am făcut și noi. Și Radu și-a lăsat șlapii, iar când ne-am trezit dimineața era doar unul. Ei bine, cred că am avut o vizită nocturnă făcută, presupunem noi, de un coiot sau șacal. Aici se află colțișorii lui, iar la câțiva metri mai încolo am găsit și cel de-al doilea șlap. Acum ești pregătit de piscină. Noroc! Noroc! Acum că am recuperat papucii frați de șacal, am reușit să ajungem la piscină fără să-mi ard tălpile. De ce? Pentru că afară sunt 37 de grade, iar noi ne-am găsit un loc sub umbrelă, la umbră, am comandat câte o bere rece și ne bucurăm de acest loc super fain. Practic avem un bar, un restaurant, totul arată super bine, evident piscina în care ne vom băga în curând, dar până una alta am zis să vă povestim puțin care e treaba cu locul în care am fost noi de dimineață. Practic, dacă dai un search pe Google, o mulțime de fotografii, când scrii Namibia, o să fie cu acest loc, cu Deadley, practic acei copăcei pe care am fotografiat și noi de dimineață și care arată extrem de fotogenic. Deci, care este treaba? Ce este foarte interesant, acum 1000 de ani exista un lac, în mijlocul căruia creșteau acești copăcei. În timp, climatul s-a schimbat, iar dunele de nisip nu au mai permis accesul râului care alimenta lacul, astfel că lacul a secat. Ce mi se pare foarte interesant este faptul că acești copăcei nu au putrezit și practic s-au pietrificat în timp, putând fi urmăriți și fotografiați, admirați 1000 de ani mai târziu. Berița numărul 2, check. Dacă este de cald afară, suntem super norocoși că putem sta aici, să ne răcorim și să ne uităm la pozele de azi dimineață. Nu?
Astăzi am avut o zi plină de relaxare la piscină, dar totuși să nu uităm că ne-am trezit la ora 4 dimineața, motiv pentru care am și morțit pe șezlong. După cum se poate vedea în spatele meu, aici s-a pregătit seara de grill, așa că vom urma exemplu și vom face și noi acest lucru la noi la camping, un burger. Vom merge să ne facem un duș mai întâi, deoarece avem din nou nisip aplicat pe corp, adică acel scrub natural, după care vom admira apusul și vom ciuguli ceva. Da, mi se pare o idee foarte bună, deoarece altfel s-ar fi putut să existe riscul să murim de foame cu mirosurile care vin de la logi. Acum suntem împrospătați, am făcut un duș, ne-am schimbat și urmează să prindem focul pentru burger. Dar am zis să abordăm capitolul interesant despre bugetul acestei zone. Practic, noi avem de plătit două taxe. Una este cea pentru camping, adică pentru acest graj din spatele nostru, cum îmi place noi să-l alintăm, este chiar foarte ok. Și a doua este pentru a intra în Parcul Național. Taxa prima, adică pentru camping, este aproximativ 20 de euro de persoană, noi suntem 4 și avem acces la propria baie cu apă caldă, la WC-ul, la chiuvetele astea exterioare, adică un fel de bucătărie de vară, grătar, este super ok. Iar a doua taxă este practic taxa de acces la Deadley, care vine, cred că aproximativ 7-8 euro de persoană pe zi. Practic, cu cât stai mai multe zile, cu atât plătești mai mult. Aha! Dubla 2. Mai o chestie foarte interesantă despre acest camping. Am observat foarte mulți oryx, adică acele animale tipice Namibiei, de fapt cred că este chiar animalul oficial. Noi l-am poreclit în prima zi șnițel, deoarece Alex și-a luat un șnițel de oryx și atunci peste tot până vedem, zice, uite șnițelul. Și mai o chestie amuzantă, când am închiriat mașina, am primit cadou 2 perechi de papuci tradiționali din Kudu. Kudu este neam cu oryx-ul, tot așa un fel de... L-am văzut și pe ăsta prin Etoșa. Exact, tot așa un fel de antilopă capră și arată cam așa. Stai să vedem mai de aproape. Îmi imaginez cum o să mă duc îmbrăcat la nunț cu ei. De fapt, cred că mi-s papucii de mire. Ok. Și, într-un final, am revenit în bucătăria mea. Adică aici, la grătar, ca așa seara. Cum ziceam, meniul de astăzi, burger. 2 cu vită, sper, și 2 cu camembert. Începem cu 5 cu vită. Arată ca niște mici. Dar nu prea sfârâie, că e cam sus focul. Asta am observat că e diferit decât la noi. Ba, sfârâie un pic, e ok. Sfârâie. Sfârâie. Așa arată un burger făcut la cort, adică la camping în deșert. Poftă! La fel! Neața. Rutina noastră de la Deadley continuă. Ne-am trezit din nou la ora 4. Am strâns corturile. Am venit aproximativ o oră cu mașina. Am desuflat roțile. Iar acum studăm la câțiva pași de copăcei. Astăzi am ajuns chiar mai repede decât ieri. Da, pentru că am învățat traseul. Suntem experimentați. Practic, sunt curios cum va fi astăzi. Este aici. Pe acolo. Și ca să nu fie chiar la fel ca ieri, vom căuta alte unghiuri, alte cadre și vom avea o altă rochiță. De această dată am o rochiță albă. Dacă ieri am avut neagră și m-am asortat cu copăcei, astăzi o să fie un contrast cu ei. Un lucru foarte interesant despre acest loc, din depărtare copăceii par super mici. Adică îi zicem, mamă, ce copăcei. Dar odată ajungi lângă ei, îți dai seama că de fapt au dimensiuni normale, adică cât un copac în toată firea, adică mai înalți ca noi. Ca și comparație, sunt niște oameni lângă ei și par niște furnicuțe pe lângă. Și dacă tot facem comparații, chiar acolo în față este Big Daddy, adică una dintre cele mai înalte dune de nisip din Namibia.
sau poate chiar din lume. Are 325 de metri înălțime, iar Alex la mașină stătea pe gânduri dacă să o escaladeze sau nu în această dimineață. Noi sperăm să reușească, deoarece cu siguranță va avea un peisaj care merită toți dolarii namibieni. Păi destul de susținută, o oră și 10 până în vârf. Fiecare pas e mai greu decât pe munte, dar sus e mișto. Vă recomand. Și plus coborâre, acum sunt la oră 5-2. Deci puteți să coborâți drept, dacă aveți un snowboard la voi puteți să vă dați direct. Da, cred că e mai greu de cărat. Deci urcarea o oră și 10, coborârea Coborârea 3 minute, plus 1,5 km de aici până acolo. Dacă vrei să filmezi, poți să te Vă uiți zic eu, s-ar încolo. putea să nu vă ia o oră și 10 minute. Alex e un pic mai sportiv decât restul oamenilor. noi grăsuții cred că nici nu urcam. Nici nu urcam. Cred că 2 ore, să 2 zicem, ore. cu pauze, cu poze, cu tot ce... Da. Cred că arată frumos de aici de jos. și un tricou de schimb. Sunt curioasă să văd ce părere aveți și voi. Care ținută se potrivește mai bine acestui peisaj? Cea albă sau cea de ieri, cea neagră? Concluzia noastră după a doua tură de fotografie la Deadley este următoarea. Dacă ești pasionat de fotografie, merită să vii 2 zile, prima pentru a te acomoda cu locația, pentru a vedea cum răsare soarele, de unde pică lumina și așa mai departe. A doua zi vii gata cu tema făcută și te puci de treabă. Dacă vrei doar să vezi acest loc, o zi este suficientă. Și într-un final ne-am văzut nevoiți să plecăm din Deadley. Aveam opțiunea să luăm avionul, deoarece am văzut de dimineață că există o pistă de decolare / aterizare. De fapt, în Namibia sunt multe astfel de piste, deci dacă ești pe bucăție poți să vii cu avionul tău și sigur te vei putea deplasa fără să-ți zdrunci în pietrele la rinichi, cum facem noi pe drumurile de pământ de aici, din această țară. Și ne-am oprit pe drum în micuțul sat Solitaire. De această dată am alimentat pe bune și aș dori să mai fac câteva poze deoarece avem soare. Data trecută când ne-am oprit era norat. Sunt curioasă să vedem oare care o să-mi placă mai mult și dacă ce observ diferit este faptul că culoarea mașinilor iese mai bine în evidență de la soare. Și sunt gustul plăcintei cu mere este același? Eu zic să începem cu o plăcintă, cu o cafeluță, după care ne pozăm din nou. Cinta numărul 2 de la Solitaire este la fel de gustoasă. Ba mai mult, mi-am luat și un biscuit la pachet ca să am la cafeluța de mâine dimineață. Tocmai am tras câteva cadre și pe soare. Acum am o curiozitate. Cum vi se par mai faine pozele? Cele când era înorat sau de acum pe soare? Oricum, ca idee, locul este ideal de venit la apus. Dacă prinzi lumina de apus, ai cele mai bune cadre. Și ca să vedeți behind the scenes, asta este ținuta mea de fapt. Da, și am scăpat de cămașă. Deoarece sunt 30 și multe grade. 40, nu știu. Da, nu putem. Am luat cămașa, am transpirat-o. S-a și rupt gardul un pic cu mine acolo când am făcut o poză. Îmi pare rău că nu l-am prins. Da, nu avem dovezi. Ai râs copios. Trebuie să ne credeți pe cuvânt, dar m-am pus așa frumos pe un gard ca să fac poza asta și iată eram cu craci în sus, dar poza am făcut. Următoarea noastră destinație, după ce am plecat din Solitaire, este avionul către casă, din păcate. Așa că pentru a fi cât mai aproape de aeroport, ne-am decis să luăm un camping la o oră distanță. Din păcate, nu este chiar pe măsura așteptărilor, chiar dacă stăm într-o fermă în care ar fi trebuit să vedem orix, zebre și ceva antilope, aparent suntem doar noi și un râu secat. Practic, s-a pierdut din atmosfera africană și ne simțim puțin ca pe malul Timișului. Cam așa. Totuși, trebuie să ne bucurăm de ultima noapte în Namibia. Avem provizii, deci vom face niște paste delicioase la borcan. Cu de toate. Și vreau să fac așa un scurt rezumat. Practic, avem o gonghiță pe picior. Practic, noi am făcut
3700 de kilometri în Namibia. Cred că în total am avut cam 800 de kilometri pe asfalt, restul pe drumuri de pământ sau de piatră. Și am stat, adică am condus efectiv 73 de ore. Am dormit 12 nopți în cortul de pe mașină, din spatele nostru, și 3 nopți în cameră la Swakopmund. A fost o experiență super faină, mi-a plăcut maxim. Chiar vorbeam pe drum încoace că a fost peste așteptări pentru toți patru. Nu ne așteptam să ne placă atât de mult această țară din sudul Africii. Este, de fapt, prima noastră experiență în Africa, deoarece Marocul nu se pune. Și așa că o recomandăm cu mare drag tuturor. Cum am găsit și pe internet, este Africa pentru începători. Exact. Și dacă cumva nu ați văzut episoadele din Namibia de până acum, vă încurajăm să o faceți, deoarece cumva se leagă și vedeți tot traseul nostru și chiar este ceva inedit. Este o locație wow. Este țara cu a doua cea mai mică densitate de locuitori pe kilometru pătrat. Au o grămadă de lucruri interesante, așa că spor la vizionare. Nu uitați să vă abonați la canalul Fotograful Călător, deoarece vlogul se încheie acum. Mâine dimineață ne strângem și mergem direct la avion. Apăsați butonul de notificări pe clopoțel, lăsați un comentariu. Sperăm că v-a plăcut ce am documentat noi pe aici prin Africa și să fim împreună în următoarele noastre aventuri. Mulțumim! V-am pupat de pe malul Timișul, Namibia.